Ce să fac și un vlog când mă duc în Spania sau nu fac? E prima oară când filmez cu camera asta, că eu de obicei filmam cu camera din spate, indiferent. E ora 10:42. Da, n-are cum să... Da, e 10:42. Astăzi n-am fost la școală că am în Spania, doar mă trebuia să mă la școală. M-am tuns. Și din avion o să cred că o să mai filmez, să aibă cum. Și fața în mine. Cam să-i bagajul frumos. E vechi. Excursie vechi. Telveri. Cred că ăsta e avionul nostru. Am zis că ăsta e nostru. Hai, te ridic când ne urcăm în avion. Te veri aici ce lume e. Să moară fata lui mai. Dar noi de ce urcăm pe spate? Până acum am urcat doar cu fața de aia. Hai, vă las, grăbit în avion. Vă mulțumim că ați ales Twitter pentru zborul dumneavoastră de astăzi. Acum așezați-vă, relaxați-vă și bucurați-vă de zbor. Doamnelor, ladies and gentlemen, on behalf of the captain, the first officer and the entire crew, it is my pleasure to welcome you on board on this Airbus 321 Neo with aircraft. My name is Senior Cabin Attendant on today's flight, and together with to take care of you. Our flight to destination Barcelona will take approximately 3 hours. Now because ready for departure, we can ask you to fasten your seatbelt slowly, raise in front of you and open the window blind. Thank you for choosing Wizz Air for your flight today. Now sit back, relax and enjoy your flight. Mai luau drepturi din zbor și așa nu prea mai am baterie, mai am 15%, mi se pare, sau 15 vă. Eu cred că îi dă cu lounge. Dar să înțelegeți pe cum ce-am făcut. N-aș fi cu mașina, ne-am dus la acasă, acolo. Am mâncat, am băut și bere, bine am băut două.
Și acum suntem în Emporia Brava, cred că am Emporia Brava, revin cu mai multe. Am uitat să vă mai spun că eu acum am realizat că eu filmez, dar n-am cu ce să editez, că le plăcut mie acasă. Că nu l-am luat, că nu m-am dus capul să-l iau. Bă, să vedeți vlogul ăsta după ce plec din Spania, cu dați seama. Că n-am cum să le editez și nimeni n-are. De fapt o să vorbesc cu mea, să văd dacă poate să le editeze și... Poate, eu știu. Ai idee. Eu acum sunt pe magazinele astea. Doar că eu n-am net la telefon. Nu am date, nu am nimic. Nu merg minutele, nu merg nimic la telefon. Și tagă-mă cu maică nu pare să nu găsim la momentul actual. Da, uite, am găsit unul ăsta și mi-e mai sigur. Aștept să mă întâlnesc cu ei, să îl iau. O să mă la niște tricuri cu Messi, cu asta, de la Barcelona. Fără Messi, ce vrei, na. Da, uite. Nu știu, pai că mă uit un pic pe aceea și mi-aleg și eu ceva. Bă, tricul cu meșinul meu, că era prea larg, dar am luat ochelari. Mai zi ceva, na. Bă, vreau să vă zic, am mers la carturi. Tot ce vreau să vă spun, a fost o experiență fenomenală. O să vedeți cadrul ăsta și o să vedeți celelalte cadre cu carturile. A fost super frumos, atâta vreau să vă spun. Bun, și acum să ne vedem noi ale noastre. Acum că ați venit imaginile, am venit aici să ne plimbăm pe Valesa. Mâine, că mi-a plăcut prea mult, mergem la Rosas, undeva unde taică-miu, că s-a dat în toate zonele astea de karting aici. Mi-a zis că în Rosas e o zonă mult mai mare de karturi și e doar asfalt și poți să dai mai mult gazuri și astea. În fine. Până am găsit parcare, nu vă mai spun, uitați-vă și voi, toate parcările, inclusiv tot este plin. Mi-am muscat și limba. Limba. Uite, na. E foarte frumos, dar ia uitați încolo, na. Să vă spun. Atât vreau să vă spun. E, bă, nu, deci Spania e o țară în care m-aș muta. Bine, m-aș muta, da, bine, am fost mutat aici, dar m-aș muta de nou. Ia să vă arăt. Vă arăt aici. Da? Păi câte ceasuri, ia? Și încă e valuri pe aici. Încă sunt valuri. Foarte frumos, aici mă jur. Foarte multă aglomerație, ceea ce și-mi place să văd oamenii în jurul meu. Eu sunt dependent de oameni, îmi place să am oameni în jurul meu. Uitați ce frumos e. Stă acolo, se distrează. E frumos să mai revin cu locuri mai frumoase, mai superbe. Dar nu cred că sunt locuri mai superbe de atât, dar nu știu, sunt foarte fericit. Ziua asta în Spania a fost fenomenală, mai ales cu cartonele și astea. Nu se poate. Ziua 3. N-am mai filmat nimic aseară. Acum mergem la Barcelona și abia m-am trezit. Și să mor de somn.
Bă, adică am dormit, nu am ce să zic, adică nu mi-e somn. În asta așa, era abia trezit, nu... Da. Așa, o sta. Ce să faci? Așteptăm să plecăm în Sălona și după aia mergem iar la Cartorii Rosa, să undeva unde mai mare, doar cu asfalt, nu mai e pietre, să fac drift în continuu, că eu în curbe intram pe exterior, dar mai pune frână un pic în curbe, dar un pic, că îți dai seama, că nu puteți să frânezi la maxim. Și te lua de curs, te întorcea. Bă, vede, deja au trecut cam 4 ore. Suntem în Barcelona, am ajuns, am fost, am mâncat, la mei. Acum... nu știu unde mergem, la Barna, eu mă țin după cârt, cum ar veni. Cum ar veni, înțelegeți? Cum ar veni? Cum ar veni? Aștept să vrem ce mai facem și... Atât nebunilor. Sper că nu v-ați uitat la altceva, doamne, curioși. Da. Haide că eu vă las... Acum cred că mănânc și ceilalți, că eu mâncă la mec. Și revin, nu știu, mergem, oricum o să mergem mai pe seară sau în câteva ore să mergem la Carturi. Mi-am vrut asta, sunt undeva mai mare pista. Elegant. Am o vere. Uite o vere. Ia ce vrei vere, nu-i frumos? Vezi că e frumos, o vere. Uite vere. Uite vere. Uite-l la cum vine, na. L-am prins pe vlog, mă, în cava și pula voastră, na, că fiți când am dat drumul la video, venea ăla să mă moare pe mine. Am văzut că scop camera frumos să continui vlogul, n-am mai zis nimica. S-a oprit. Da, vreau să vă arăt și vouă ce faci. E interesant. Ăsta, castelul de Grada Familia, Sagrada Familia, bine. Da, acum așteptăm. Mergem acasă, mergem la Carturi. Aia și așteptam deja asta. Sagrada Familia și Carturi, atâta. S-a dus ziua, e deja... Este 6 și un minut. E ceasul de Anglia, de România. De-aia se vede așa. E 6 și un minut, e cu o oră înapoi. Că e ceasul de România. Bă, vede. Parcarea subterană frumos, gigant cât de cât. Acum aștept să vină taica meu cu ceilalți membri ai familiei, desigur. Și să plecăm acasă, adică nici nu știu, cred că mergem direct la Rosas, la Carturi, ori mergem acasă și după aia la Carturi în Rosas, nu știu. Mai sunt și eu vlogul ăsta să nu mă plictisesc, elegant, cât de cât. Deci dacă îl pun aici, nu știu. Știi, e cald. E cald rău. Nu pot să merg la jos. Renunț, nu pot. Nu cam. Pentru toți care ați crezut că nu pot, am putut. Sper că mă văd. Și dacă nu mă văd, nu-i mare pagubă. Nu uitați să lăsați un like, subscribe, share. Vlogul ăsta cred că va dura 4 ore. Vreau să vă zic dacii de la înălțime. Să dați like și subscribe și share. Și mai vreau să vă zic ceva. După asta mergem la Carturi. Practic, deja am venit la Carturi, dar după asta mergem la Carturi, că am putea să anunț. Da. Vă las acum activat. Da, staturi de ecran. M-a ținut după tati, tati după mine, Darius după mine. Eu după tati, tati după mine.
Darius în continuu, după mine, după tati, în continuu. Oricum a fost frumos, ia uitați. La înălțime frumos, acum nu știu cum mă dau jos, locul. Nu cu ăsta, uite, fă cu ăsta, filmează, da? Hai Ștefan, hai Denis, hai Darius, hai Elena, hai Aurel, uite-l. Uite-mă Denis, Darius. Se pare că Fane câștigă cursa, că el e primul. Uite și tati, ha! Opa! Probabil. Da, de ce să ducă? E 8 minute de-abia. S-a dus să-l scoată pe Denis. Denis acolo a făcut un accident. A intrat în... și nu putea să mai iasă. Da, aia s-a dus. S-a dus să-l ajute pe Denis. Ia uite, cine vine? Fane, ia uite! Uite pe Fane! Primul, Denis, Darius! Ia uite-i! Zea! Uite și tati! Uite și tati, vine și... Te vede unde am ajuns, ia. Nu balustradă, nu nimic, aici dacă cazi, dacă virgulă cazi, ești pe cont propriu. Ia uite Verena. Ia uite-te și tu, ce frumos. Să nu-ți placă Spania, na, uite-te și tu. Bă, Lichi, bă, cum ai coborât aici? Mai revin. Da, am uitat să precizez, asta e ziua a treia, în care și plecăm. Din păcate plecăm, da. Asta e, sau poate, o zi că s-ar putea să anulăm biletele, să ne luăm altele, chiar dacă sunt scumpe. Vedem. Hai, bă, pup. Băi, vreau să mă asigur că filmează. Când la aeroport, plecăm în România. Astăzi am fost la cart, duri, frumos, elegant, cât de cât. Am mai făcut foarte multe pe parcursul zilei, este 7:49, 7:50. Așteptăm acum să în aeroport, am trecut de controle, ne avem la poartă, să așteptăm la poartă și după aia, până atunci sunt în aeroport. Să vedem dacă se deschide poarta, dacă se închide. Să că am făcut foame. Ora României. Avem deja vreo, nu știu și câte ore de zbor avem, cred că ora asta, sau o oră jumătate. Am uitat până acum în galerie, în astea, mă plictisesc. Da, 3 ore, 3 zile s-au dus. Nu știu cum o să postez vlogul. Mă gândesc să postez pe zile. Să postez practic, vă vedeți ce am făcut în ziua asta, postez pe ziua asta. După aia când mai trece o zi, postez și ziua a doua. Când mai trece o zi, postez și ziua a treia. Sau mă gândesc să le pun pe toate 3 odată. Da, nu știu, vedem dacă să văd mai content sau mai puțin, mă gândesc. Să văd cum e la editat, să văd dacă am chef să editez în seara asta. Deci o să fie cam greu, că trebuie să iau filmări de pe carturi care alea sunt vreo 20 de minute. Și, na, trebuie să iau câteva părți din ele. Pana, în fine, ceva cu la editat acolo, aia. Da, aștept să mai vină ăștia să mă iau un cola din zi de tot, mai mă doarme. Mai mă doarme. Frate, nu știu ce face în spatele meu. Mi se pare că doarme și el, parcă. Mamă, mi se pare că doarme și el, în fine. Eu nu dorm, n-am chef să dorm. Am dormit în mașină, vă mai mult și la film.
mai trag cât timp. În fine. Vă pup, nu trebuie să dați și la subscribe și dacă vă place. Sper să facem mai multe vizualizări la videoclipul ăsta, pentru că la ultimul videoclip am făcut, cred că 100 de vizualizări nici pe alea. Și la 1 am 1.2k de vizualizări, deci na. Hai, fiecare după vă pupai de că vă las mai mult și pe galerie, mai treacă timpul și hai, vă pup. Că nu mai vine ăștia cu apa cu sucul. Eu nu știu ce sunt turbulențele astea așa tare. Și nu știu că acum, nu știu cum să zic, nu suntem așa cu avea de spune. Așa, efectiv, și gen, cum să vă spun, nu am plecat cu ăla cu târzierea, am plecat normal, cum se pleacă, gen, am plecat la timpul fix. Da, nu știu, deci, efectiv simt că mă duc așa în față. Nici nu am intrat pe sus de aia față. Nu m-a trecut și odată cu mâncarea, Doamne, cu băutura, cum mi se dă măr aici. Bă, fraților, ce vreau să vă spun este că este deja a doua sau a treia zi în care sunt în România, gen, acum e seară. Eu m-am apucat să editez la videoclip, n-aveam până acum deloc niciun chef să editez la el, pentru că știam că e mult de editat. Am dat foarte multe caturi să iasă videoclipul cât mai scurt. Videoclipul în momentul de față, deși nu este terminat complet, mai am o grămadă la el, are 15 minute. Mai am câteva fase de pus, cu karting-ul de la Rosas, cu mai multe. Nu uitați să lăsați un like, subscribe, share dacă v-a plăcut acest episod. Eu vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest episod. Sper că v-a plăcut. Sper că în viitorul apropiat o să mai merg și în alte țări. Cu siguranță o să mai merg, cel puțin în Spania sau, nu știu, la vară vedem, ori mergem în Spania, ori în Grecia. Vedem, atunci decidem. Până atunci, nu uitați să lăsați un like, subscribe, share și asta este. Vă pup, să știți că a fost super frumos în vacanță, nu am ce să zic efectiv. Gata, nu vă mai, că iar iese scurt, lung, da, la revedere!